Salutare tuturor și bine ați revenit la un nou video de pe canalul meu de YouTube, Analiza Tehnică BVB. Mă numesc Răducu și astăzi, la rugămintea unui coleg de-al nostru, trader, Adrian, mă solicită să fac o analiză pe una din firme în domeniu farmaceutic, pentru că, spune dânsul, merge foarte bine și voi face, astăzi voi lua chiar prima companie și anume voi analiza Bio. Ales drăguța de ea, deosebită prezentare și analiză, merită o ramă și un tablou sau poate fi comparată cu operație chirurgicală. Da, extraordinar de mult mi-a plăcut și mie ce a ieșit. Nici eu nu mă așteptam să iasă de frumos, deși în mare, când mă uit la un grafic, văd de aproape instantaneu etichetarea, dar nu chiar atât de precis, pentru că nu prea merg de tare la o primă vedere. Important e că nu ne ofer informații care avem nevoie și sunt model bun. Să rămână analist bun. Haideți să mergem să vedem analiza. Mergem acum întâi pe Bursa de Valori București. Observăm că piața cumva este mixtă în acest moment, când filmez este 13.20 și cumva betul cam pe 0, betfiu cam toate sunt pe 0 cu un plus minus câteva procente, deci o evoluție mixtă. Ia să vedem betul. Așa, mai mult verde, Doamne ajută să vedem. 0,90. Bun. Dacă analizăm bio, ne uităm puțin doar la fundamental. Eu de regulă folosesc acest site la Prime Transaction, pentru că aici pot introduce orice companie, da? Și îmi arată și indicatori sau pentru cei care sunt foarte familiarizați cu analiza fundamentală și cele mai noi știri, și dacă dăm click pe cea mai nouă știre, este datată pe 23 martie, în care spune că conducerea Biofarm propune ca din profitul de anul trecut de 60 de milioane de lei, 39 să meargă spre dividende. Și evident că acționarii vor fi convocați pentru vot pe 28 aprilie în acest sens. Biofarm a purtat venituri de vânzări de 239 de milioane de lei, mai mari decât în 2020. Na. Pandemia batu vina. Bun, mă rog, aceasta ar fi cea mai recentă știre despre Biofarm. Este de bine, dar 43-39% e o cifră rezonabilă, zic eu. Randament de 3,5. Ah, nu mai e bun atunci. N-am citit nicio prea foarte atent. Ia să vedem 21. 3,5. Cam slăbuț turn de la Biofarm. Dar asta e. Asta mi-a cerut. Asta vom face. Și haideți să mergem pe graficul celor de la Biofarm. Voi folosi graficul de o săptămână. Și asta înseamnă că fiecare candlestick, fiecare bară, da, reprezintă o săptămână. Deja săptămâna aceasta a deschis pe verde și vă voi arăta și de ce a deschis pe verde și va închide pe verde această săptămână. Bun. Luăm de aici, de la jos, de la 2008 și vom începe să etichetăm acest val. Avem începem această etichetare cu și avem 0, 1, avem un A, B, C, 2, avem 1, 2, 3, 4, 5, vom pune 3-ul aici, avem un A, B, C, 4, avem 1, 2, 3, 4, 5, vă arăt imediat și aceste sub diviziunile acestui mare val sau sub val. Veți vedea că de fapt aici la 5 se închide un val mare. Vom pune sub Millennium, punem culoarea acesta albastru strălucitor care îmi place mie.
Nu cred că este acesta. Hai să vedem. Acesta, vom debifa această showwave. Ca și în graficul anterior, mergem puțin pe bibilit și observăm aici un ABC frumos. Și avem 0ABC. Haideți să punem o culoare lila sau ceva corectiv, val corectiv. Ia să debifăm aceste linii. Dacă am pus sub milenium, vom coborâ gradul și vom pune, să vedem, Super Cycle. Da, este foarte bine. 'Să vedem ce grafic va ieși, cât de frumos va ieși și acesta. Da, aici avem 5 subvaluri. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Vom pune culoarea verde. Vom coborâ în grad și vom pune tot Super Cycle. Căci este inferior sub milenium, da? Aici avem din nou un ABC. Am arătat și am spus de 10 de ori de ce este important această etichetare a valurilor. Deoarece în orice moment, în funcție de unde se află prețul, îți dai seama ce va face prețul în continuare. Avem 1, 2, 3, 4, 5. Acesta, într-un final, reprezintă un val 1 și valul 1 se numește leading diagonal. Și atunci îl vom nota cu 0, 1, 2, vom pune 3-ul aici, 4 aici și 5-ul aici. Acest val este cel mai important. Este cel mai mare, îl vom pune cu gradul cel mai mare și culoarea roșie. Și observați că din această zonă a valului 4, prețul va crește spre valul 5 și fără să folosim Elliott Wave, intuitiv putem pune ca și target acest dublu top undeva la un RON. Bine, el nu este chiar la un RON acest dublu top, dar traderi avansați folosesc numere rotunde și vom trasa această linie acestui dublu top la 0.97, dar CM 0.97, CM este un RON și în acest motiv, doar din acest punct de vedere al analizei tehnice, folosind acest dublu top, vom putea pune finalizarea valului 5 în această zonă. Dar ce mai observăm? Acest val 3 este și el format din alte 5 subvaluri și doar le etichetăm așa rapid. Avem 0, 1, 2, 3, 4, 5. Vom pune culoarea albastră, punem sub mileniu. Da? Aici, dacă vreți, valul 1 este și el format din alte 5 subvaluri. Ca și aici avem 0, 1, 2, 3, 4, 5. Punem Super Cycle și schimbăm culoarea. Pardon, parcă acesta era... Opa, da, cu verde, așa este. Din nou avem aici 1, 2, 3, 4, 5. Și încă un 1, 2, 3, 4, 5 și gata. Nu mai am nicio numărătare că s-a finalizat acest val. Doar v-am arătat cât de frumos se poate aplica Elliott Wave
pe orice grafic și inclusiv pe companiile de la Bursa de Valori București. Mă rog, cam mare acest verde super cycle, trebuia ceva mai micuț. Și am ajuns în această zonă al valului 3. Haideți să vedem, din punct de vedere Fibonacci, unde s-a oprit și vom folosi această zonă până aici, undeva între 0,50 și 0,61. Suficient ca, din acest motiv, prețul să nu mai coboare, că nivelul Fibonacci cel mai comun este aici la 0,38 sau apoi urmează 0,50. Deja a trecut mai mult, deci din acest punct de vedere consider că prețul nu va mai coborî sub acest minim al valului 4, deci la 0,52 vom șterge acest Fibonacci. Și consider că acest val 4 este finalizat și din această zonă prețul, pardon, parcă aici era o săgeată a rău, da, va urca spre acel dublu top care l-am văzut la începutul videoului, spre valul 5. Aici sunt mai multe variante care în acest moment poate să fie în valul ABC, haideți să vi-l și arăt. Și atunci putem spune că ABC, putem spune că valul 4 s-a finalizat aici, deoarece el este format din 3 segmente de preț, 3 valuri și avem acest, da, stăm puțin zoom mai mare. Da, să se vadă mai bine. 4 punem aici, 3 aici, 5 aici, 3 aici, așa. A-ul este aici, B-ul este aici. Îl lipim cât se poate de mult să vedem. Uitați ce frumos se vede acest val C, care este format din alte 5 subvaluri, dar nu-l mai arăt. Da? Avem 0, 1, 2, 3, 4 și 5 aici, dar nu-l mai arăt că deja aglomerăm prea mult graficul. Și, așa cum am spus, sunt mai multe scenarii, fie acest 4 este finalizat datorită formării acestor 3 subvaluri, sau putem intra, de exemplu, într-un, aici avem un A mare, ia să vedem, și putem 4 să-l punem undeva în această zonă, aleatoriu deocamdată, și putem avea 0, A, B, C, D, E. Și este posibil să se formeze un triunghi. Aceasta ar fi o altă variantă, pentru că avem doar 5, avem doar 3 valuri și 3 valuri corespunde fie unui flat, fie unui triunghi. Putem, de exemplu, mai avea încă un scenariu și anume avem acest ABC, A, B și C și de aici prețul să crească. Haideți să schimbăm măcar culoarea. Mai punem un grena, că e altceva. Punem și noi un submileniu. Deci fie avem această variantă, fie va, și 4 va fi aici, da? Pentru că se va crea un flat și valul C este egal cu aproximativ valul A. Deci undeva prin această zonă se va putea finaliza dacă prețul va crește de aici. Deci cumva valul 4 este destul de înșelător, pentru că el poate conține simultan într-o fază inițială mai multe scenarii. Da, și punem culoarea roșie aici. Putem avea și această variantă, putem avea de aici să numărăm, să intrăm, nu știu cum, nu vreau să le amețesc. Aceasta ar fi o variantă, o altă variantă dacă valul A sau 4 s-a finalizat aici. Putem pleca în 5 subvaluri.
și avem 0, să spunem că prețul va mai urca, va face o corecție 3, 4 și cumva 5-ul aici. Haideți să dau un showwave să vedeți și acest scenariu al doilea și aglomerez puțin, dar sper că înțelegeți să avem acesta cu maroniu, gălbui, ciofiel al treilea scenariu. Deci avem un val 4 aici, un alt val 4 poate fi aici și un alt scenariu cu val 4 poate fi aici. Ce va face piața? Nu știu. În tot cazul, în această zonă este bine de acumulat, poate nu în acest moment, căci prețul a crescut destul de mult. Haideți să vedem. 34% a crescut, ceea ce e destul de mult pentru a intra cumva aici. Din punctul meu de vedere, eu aș aștepta o corecție și de-abia după ce prețul va mai coborâ, putem să încărcăm, să cumpărăm pentru acest long de această zonă, de la în jur de un rond sau acel dublu top. Deci sper că ați înțeles acest scenariu, aceste trei scenariu, fie, repet, 4 s-a finalizat aici și urcăm în 5 subvaluri până aici, fie această variantă de flat, avem un A, B, C și 4 îl vom pune aici, fie prețul va urca spre valul B, va coborâ, va urca, iar va coborâ și va forma un triunghi. Și atunci 4 îl vom pune aici. Da, avem 3 scenarii, nu știm ce va alege piața, dar oricum în această zonă este bine de acumulat. Repet, din punctul meu de vedere, n-aș intra chiar la 34% creștere, aș aștepta să coboare și apoi aș cumpăra, dar evident, voi faceți ce vreți voi. Rețineți că această analiză este făcută pe graficul weekly, da? Deci fiecare bară, vedeți, reprezintă o săptămână. Și cum spuneam anterior, de ce este bine de etichetat fiecare creștere și descreștere a fiecare segment de preț și de scădere. Pentru că, de exemplu, în acest caz, dacă știu că sunt într-un val 4, acela că am îngrămădit puțin, și prețul va urca spre valul 5, de ce va urca? Pentru că suntem într-un trend ascendent, da? Observați-l de pe aici, că el crește, crește, crește. Aici avem o corecție și eu știu că va urca. Puteam să intrăm lejer la cumpărare în această zonă, la spargerea acestei linii de trend pe care vom pune cu de culoare roșie, da? Și stop loss-ul vom punea, puteam să-l punem aici. O să-mi spui, măi Răducu, dar după război mulți vitezi se arată. E ușor acum să faci o analiză după ce prețul a... Stați puțin, să dispară chestia asta, așa. După ce prețul a trecut, vii tu acum să dai rotund că știai tu că va crește. Nu, nu știam. Prețul face întotdeauna ce vrea el și nu ce vreau eu. Doar din punct de vedere analizei tehnice, prețul îmi arăta că are șanse să crească conform acestei analize. Evident, fiind la bursă, există un risc. De fapt, totul este un risc. Și dimineața când te trezești, nu știi, Doamne ferește, fac și eu ca cea fostă ministră, mă culc dimineața sănătos și mă trezesc dimineața mort. Doamne, ce inculți sunt unii în Parlament. Da, fac și eu acum. Nimeni nu știe dacă mai apucăm seara să ne culcăm, da? Doamne ferește, un accident de mașină, cade o țiglă în cap, o cărămidă, un, nu știu, caz, Doamne ferește, nu contează. Da? Da, dacă teoria spune, măi frate, după valul 4 știu că urmează valul 5, eu îmi risc o parte din bani, îmi pun stop loss-ul aici și o creștere aici. Ia să vedem, avem un risk reward de 2,73, ceea ce este destul de bine, că teoria spune ca cel puțin risk reward să fie de 2
ideal 2,5 și mai ideal de 3, cel mai bine să fie și de 10-14%, cum vezi în Forex, în criptomonezi. Deci, din acest punct de vedere, etichetarea valorilor Elliott este indispensabilă, dar vă mai arăt o chestie. Dacă pot să strâng, restrâng cumva. Perfect. Presupunem că am uitat, n-am fost atent, mi-a fost frică să intru, să nu pierd acest stop loss, care este mult mai mic decât acest target. Dar, după cum știm, acest val 5 este format și el la rândul său din alte 5 subvaluri și atunci așteptăm ca prețul să crească, să facă o corecție și ce vedeți ce se putea face în acest moment decât să trasăm această linie de trend și putem reintra la cumpărare long position, da? În această zonă așteptam ca prețul să închidă peste linia de trend, puteam intra în această zonă, stop loss-ul puneam la minimul exact aici, take profit-ul îl puneam la finalizarea valului 5, se putea număra sau măcar la valul 3 și aveam un risk reward și mai bun decât prima variantă de 4,5, adică targetul meu era mai mare de 4,5 decât stop loss-ul care îl puneam. Dacă intrai cu 100 de milioane, sau mă rog, nu contează, nu vorbim de bani, fiecare intră cu ce vrea. Ideal era că această etichetare a cifrelor și a literilor îmi arată că exact unde voi intra, unde voi ieși. Dacă eu știu că suntem într-un subval 2 și teoretic trebuie să ies la finalizarea valului 5, aștept această creștere, că suntem în 3, aștept o corecție și ne pregătim să ieșim în această zonă la valul 3 sau ideal, aici avem un 5 eșuat, mă rog, dar ideal valul 5 cumva e puțin mai mărișor decât valul 3, deci undeva în această zonă ne pregăteam să intrăm. Dacă ați avut curaj și inspirația și știați și aceste informații, aveați posibilitatea să intrați de două ori, odată aici și odată aici și dar la cumpărare, aici din nou reintrați la cumpărare cu altă sumă de bani și undeva în această zonă, când vedeți că prețul va coborâ, marcați profitul și era destul de generos pe cele două intrări. Deci, din acest motiv, eu vă etichetez și arăt. Uitați-vă, de exemplu, aici, dacă, de exemplu, noi aveam short selling sau opțiuni, da? Puteam lua puturi la finalizarea valului A și mizam pe o scădere de, hai să ștergem acum că tot am terminat, da? Mizam pe o scădere, intram în ghilimele short pe Biofarm de la 0,76, da? Până aproximativ undeva în această zonă, căutam și eu un suport, o rezistență, un pivot. Ia uitați, 30% scădere pe Biofarm și evident că această scădere, observați că aici aveam un suport, aici aveam cam două rezistențe. Uitați ce frumos s-a pupat acest pivot, această rezistență, acest suport, da? Observați și cumva îmi puteam pune un target în această zonă. Da? Observați aici, observați aici. Și prețul s-a oprit exact pe această rezistență și suport care, odată îndeplinite această linie fiind și suport și rezistență în același timp, se numește pivot, fiind foarte puternică zonă. Piața a reacționat aici și asta înseamnă că sunt foarte mulți trader care folosesc analiza tehnică. Dacă cu fundamentalul ești varză, deci nu înțelegi nimic, nu ai cum să gândești așa ceva cu fundamentalul și tehnicul te ajută enorm de mult în tranzacționare. Deci dacă aveam posibilitatea să intru short sau să iau opțiuni, luam puturi și aveam 30%
datorită acestor intrări care mi-a arătat o analiza tehnică. Bun. Din acest motiv, eu etichetez orice val pentru că întotdeauna știu ce va face prețul. Aici este puțin mai greu pentru că încă nu am foarte bine dezvoltat acest val 4. În general, valurile corective sunt cele mai greu de descifrat într-o primă fază, deși este chiar ușor pentru că, așa cum am arătat, aici avem trei valuri și sunt patternuri corective care sunt formate din trei subvaluri, și anume triunghiul și fletul. Zigzagul este format din 5 subvaluri și ar mai fi o a patra, șansă, tot vorbim de zigzag, ar mai fi o a patra șansă, dar sperăm să nu fie. Haideți să ștergem totul aici, că nu vreau să vă zăpăcesc. Vă mai arăt încă o altă variantă și cu aceasta finalizez această analiză pe Biofarm. V-am arătat aici că sunt ABC și avem 3. Putem să avem, de exemplu, o altă variantă și anume putem să avem 0, 1, 2, avem 1, 2, 3, 4, 5, aici să fie 3, 4 să fie aici și 5 să mai coboare și de-abia aici să avem finalizat un val A. Vom pune, da, și de aici să avem un ABC și să finalizăm un val 4. Dacă avem acest zigzag, vom pune B-ul aici, C-ul aici, 4-ul aici și de aici să creștem spre valul 5. Deocamdată nu îmi dau seama, nu am finalizat întregul val, dar eu cred în prima variantă cu un ABC. Deocamdată suntem într-un val 4 și poate este incipient, este la început. Așteptăm o reacă, pardon, să se dezvolte acest măcar prim val, să îmi dau seama dacă avem un zigzag sau vom merge pe cele trei variante, pardon, inițiale. Deci deocamdată pe Biofarm eu aș fi puțin mai rezervat. Am spus că eu aș dat o corecție, să vedem acea corecție ce va face, fie va coborâ undeva la jumătatea acestui segment și de acolo va urca și vom avea acest scenariu cu 1, 2, 3, 4, 5. Dacă prețul va mai coborâ, vom avea acest scenariu. Dacă nu, prețul va urca sus, va coborâ, avem celălalt scenariu cu fletul și dacă mergem lateral, vom avea triunghiul. Dar rețineți, primele trei variante ar fi cele mai bune. Totul depinde de ce se va întâmpla în lume, ce va face piața, ce va hotărâ piața. Oricum este o perioadă bună de acumulare cu acest target undeva la 0,98 la cel dublu top sau chiar 1%, cel mai frumos round number, mult vânat de... Acum nu că să crezi că exact la un ron se va opri, undeva în această zonă, cineva va descărca masiv și va băga banii în buzunar. Dragii mei, cam aceasta este analiza mea pe această zi pe Biofarm. Vom vedea ce scenariu va alege piața. Vă doresc un weekend relaxat, frumos, pace în lume și mai ales în sufletele voastre și să ne revedem cu bine la următorul meu video. Toate cele bune!